apare săptămânal și are 12 pagini. Articole, reportaje, știri, documentare, interviuri, toate în limba română. Ziarul Foaia Românească vede lumina tiparului de 70 de ani în Ungaria. La apariție se numea Libertatea Noastră. În prezent, publicația apare în format print, precum și digital. Este un ziar făcut de români și pentru români, iar anul acesta a fost unul aniversar. Contextul a fost specific acelor ani de după al doilea război mondial, pentru că vorbim despre o revistă care astăzi se numește Foaia Românească, o revistă săptămânală, dar care la începuturi a purtat titlul Libertatea Noastră. S-au numit la fel toate ziarele naționalităților din Ungaria pe acele vremuri și revista noastră chiar în acest an, în 2021, a împlinit 70 de ani. Suntem într-un an aniversar rotund. În 15 ianuarie am aniversat, din păcate doar în mod simbolic, într-o întrunire online, am aniversat acest moment. Pentru comunitatea românească din Ungaria a fost importantă apariția acestei publicații, deoarece între cele două războaie mondiale, în Ungaria de după Trianon, să zic așa, nu a apărut nicio publicație în limba română. Deci românii care au rămas aici, după trasarea graniței actuale, nu aveau publicații în limba română. Știm bine că în secolul XIX și până la începutul secolului XX, în Budapesta apăreau multe publicații, în primul rând culturale și politice, în limba română, dar acestea, după primul război mondial, au fost sistate, s-au mutate în Ardeal, a fost revista Familia, de exemplu, și după al doilea război mondial a fost un moment prielnic în relația politică dintre România și Ungaria, când în anul 1950 deja s-a discutat despre înființarea unei publicații, unui ziar, la început apărea lunar, bineînțeles, unei publicații în limba română pentru comunitatea românească din Ungaria. Deci suntem într-un an aniversar când putem să ne lăudăm că, fără întrerupere sau cu o foarte mică întrerupere, dar acest ziar apare și în ziua de astăzi, acea mică întrerupere a fost pentru câteva luni pe vremea Revoluției din octombrie 56, ce a fost în Ungaria, și redacția primului ziar, primei publicații, a fost chiar aici, în orașul Jula. Dar după Revoluție și după sistarea pentru câteva luni a revistei, redacția a fost mutată în Budapesta și acolo a funcționat până în 1971. Chiar acum, pe 1 iulie, se vor împlini 50 de ani de când redacția a fost strămutată la locul ei de baștină, aici în orașul Jula, în mijlocul comunității. Deci cam asta este scurta poveste a revistei. A fost o revistă pentru românii din Ungaria și despre românii din Ungaria, cu toate încărcăturile politice din toate timpurile, bineînțeles, în acești 70 de ani. În decursul timpului, ziarul și-a schimbat atât formatul, cât și viziunea editorială. Viziunea editorială la început a fost clar una comunistă. Cum putea să fie? Partidul Comunist a creat aceste posibilități pentru minoritățile din Ungaria. Primii care au avut reviste au fost sud-slavii sau slavii, pentru că erau sârbii, croații și slovacii, erau împreună în Ungaria. Ei au fost primii care au avut un ziar, după care românii și, cu mult mai târziu, prin 56-7, germanii. Dar la toate minoritățile, bineînțeles, partidul a decis acest lucru în concordanță cu reprezentanții comunității respective. Deci nu putem vorbi despre o politică editorială proprie, pentru că era dirijat de sus. Decât că în acele pagini de ziar deja apar informații despre românii din satele noastre, despre elevii de la școlile românești. Foarte interesant că abia cu 2 ani înainte s-a înființat liceul Nicolae Bălcescu și chiar și primul ziar
primele numere ale ziarului au fost scrise în cancelaria liceului de către profesorii români de aici. Și cu timpul, spațiul dedicat valorilor comunității, personalităților din comunitate a fost tot mai mare. Bineînțeles, până în 1990 și religia avea un loc mai restrâns în paginile ziarului, că așa erau vremurile, dar după 90 imediat s-au făcut multe schimbări, cam 7, 8, 9 ani și-a căutat și revista noastră drumul mai modern, să zic așa. Deși redacția este mică, cei doi jurnaliști reușesc să realizeze lucruri mari. Publicația are în acest moment 500 de abonați, însă nu trebuie să știi să citești printre rânduri pentru a vedea câtă nevoie de ajutor are ziarul pentru a continua să existe. Din păcate, suntem o redacție mică, doar cu doi jurnaliști și cu colaboratori externi mai mulți. Revista apare în 12 pagini, păstrăm varianta print, tocmai pentru că suntem citiți și de generația mai în vârstă, dar vreau să spun că și între tineri sunt care preferă să citească ziarul pe hârtie. Avem abonați care sunt abonați și la varianta digitală, dar și la varianta tipărită. În varianta tipărită apare într-un tiraj tot mai redus, costurile sunt tot mai mari, tipărim doar 300 de exemplare, dar avem 500 de abonați la varianta digitală. Astăzi încercăm să dăm cât mai multe informații despre viața comunității, despre valorile culturale, dar și să creăm un pod sau o punte între cultura română și cea maghiară, între Ungaria și România. Să fim cei care transmitem valorile celor două popoare și facem o legătură între ele. Publicul este interesat și de astfel de informații. Cert este că aproape toți cititorii noștri sunt bilingvi. Deci vorbesc și limba maghiară și limba română. Din acest motiv, noi nu avem, fiind și o publicație săptămânală, nu avem nevoie să traducem, de exemplu, știri centrale din presa maghiară, pentru că ei aceste informații le au deja în limba maghiară. Dar cred că acesta este, în primul rând, și punctul forte, să zic așa, sau rolul cel mai important al revistei este păstrarea, îngrijirea și transmiterea limbii române. Cât de important este un ziar românesc în vederea păstrării limbii și identității străbune? Foarte importantă. Eu conduc această redacție de 20 de ani și, așa cum am spus, din păcate, redacția și din motive financiare, în primul rând, este tot mai redusă la număr. Dar de fiecare dată spun acest lucru. În cazul unei minorități din afara României, cum suntem noi, că vorbesc despre români din Serbia, din Ungaria, din Ucraina, o redacție de ziar nu este ca o redacție din România. Are mult mai multe responsabilități și aceste redacții trebuie să fie ateliere adevărate de intelectuali care să îngrijească limba, să o îngrijească și să vorbească cât mai frumos și îngrijit și să ridice nivelul celor care o citesc și să transmită valori. Ca foile românești să iasă de sub matriță, este nevoie de ajutorul românilor de pe ambele părți ale graniței. Timpul nu este pierdut, dar nici nu mai e timp de pierdut. Acest proiect este realizat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului, Departamentul pentru Românii de Pretutindeni. Conținutul acestui material nu reprezintă poziția oficială a Secretariatului General al Guvernului, Departamentul pentru Românii de Pretutindeni.